Salutare, dragi prieteni! Astăzi o să ne jucăm Minecraft. Acum o să intru pe Minecraft. Imediat. Și da, asta e primul vlog în care mă joc. Acum o să mă duc în camera. Scuzați-mă dacă nu mă văd, doar că am găsit o aplicație în care să mă pot vedea. Și acum așteptăm să se încarce. Da, și îmi pare rău că nu se încarcă așa repede. Doar că asta este. Așa, acum imediat am intrat. Stați un pic. Sunt pe telefon. Dacă se vede așa, asta e. Dau play. Și așteptăm un pic să se încarce. Și din greșeală cred că am dat o mapă bună. Nu. Am dat pe o mapă așa, nu tărâmul minerilor. Dacă vedeți tărâmul minerilor, nu sunt cu gami, cu Cristi și așa. Acum noi ne ducem pe serverul care mă joc eu cel mai mult. Foarte mult mă joc. Să vă prezint totul. Dacă o să ziceți un pic că e o casă ciudată, știu. Doar că asta e o casă ciudată. O casă ciudată, dar frumoasă. Da, nici nu știu ce să spune acum. Apropo, sunt în camera mea. Uite, gata, am apărut și eu sunt în casa mea. Acum, fiindcă sunt niște pilligeri afară și nu vreau să mă omoare. Vedeți, am enchantat. Doar că am nevoie de mâncare. Stai să-mi iau toată mâncarea, să duc în chestul de mâncare. Da. Scuzați-mă dacă treaba acum uite, să vedeți, am masă de enchant, da. Și aici e chestul cu mâncare, vedeți, am numai mâncare și pun hub. Și mâncare o să-mi las la mine, evident. Uite, să-mi las ce o să-mi las la mine. O să-mi las niște de-astea, tot 64. Pielicica o pun aici. Paturile să le pun așa. Așa. Paturile astea galbene îmi plac mult. Să pun astea. Așa. Da. Și ce mai am de mâncare? Astea, da? Acum vreau să mă duc la bătaie. Nici nu știu, să pun lâna. Asta aici nu. Hai că mă duc la bătaie. Gata, mă duc la bătaie. Vreau să-i văd prima dată. Mi-e frică, frate, să mă duc. Dar stai să vă prezint prima dată. Aici e sus, așa. Deci aici, în chesturile astea nu sunt multe chestii. Uitați-vă. Aici este cum se numește? Cu diamante. Este aici chestul cu diamante. Și astea cu lucruri nefolositoare. Astea cu lucruri într-un fel care mai le folosesc des. Așa. Și astea lucruri folositoare. Și aici ca chestul cu diamant. Da. Și vrei să mă duc la bătaie? Că trebuie să mănânc. Gata, și mă duc repede în spate să vă prezint. Că nu mă pilgeți și să nu-mi plac. Așa, am crafting, furnal nu mi-am pus.
pepene. Pepene însă chiar trebuie să-l iau. Chiar am multe mâncare pe aici. Zombie. Încă 53 de diamante. Am multe diamante. Așa. Glowstone-ul îl las. Aici mâncare iarăși. Și cam atât. Și îmi duc să pun în cesul cu mâncare. 3, 2, 1. Cu sabia în mână. Gata, să pun în cestul cu mâncare. Sau știu că am pus în astea cu mâncare, astea 4, de asta e. Trebuie lemn. Da, unde e lemn? Nu, că am lemn mult, parcă. Ia scărițele astea dacă toate nu-mi trebuie. Și acum să le fierbe care. Da, acum fierbe. Să vedem. Deja sunt 6 minute de când filmăm. Cine e? Deja s-a făcut una și după să puiul asta nici nu se pune, cred că l-a prăjit, stai să văd. Ia, stați un pic. Nu se pune. Asta de zombie nu se pune. Asta se pune. Da, acum am vorbit un pic cu tatăl meu. Gata. Și ăstea să mai le pun. Ce multe chestii mai am de făcut. Ce mai trebuie să prăjesc? Ăstea. Puiuțul ăsta. Gata. Și să fierbe. Țin puiul prima dată. Da, acum așteptăm. Dar, deci până atunci o să mai mă plimb așa cu sabia în mână, fiindcă poate vin pillagerii și mă omoară. Și uitați ce chestii bune am. Și ce? Toate, cred, toate. Diamante sunt cele mai bune, deci ăstea trebuie. Frate, nu stai să știu că ăsta de zombie nu m-aș la nimic. Da? Asta este. Pun și lâna, că-i de la oaie. Dar nu să fie chiar chestul cu în care să pun și lapis câte ceasă. Uite, pepeni. Să zic că am auzit că a intrat cineva la mine. Nu a intrat nimic. Aula, din greșeală. Ia să vedem, s-a făcut 6. Să punem și astea. Ce acum mai? Nu știu ce să fac. Să mă duc la bătaie. Oh, nu m-am prezentat că am aici butoane să deschid ușa. Vedeți? Tare, nu? Am și pe față. Da, o să stau în casă, cred. Și că pillagerii mă enervează. Și de-aia mă enervează tare, tare.
Uite căluțul meu, îl vedeți pe geam. Salut, căluțul! Nu mai deschide ușa, că poate vin pilegerii și te omoară. Dă-i armură de diamond. Deci... Și e full diamond. Frate, nici acum doar 6 s-a făcut, hai că mai așteptăm. Până atunci trebuie să mai enchantez niște lucruri. Dar practic nu mai am ce să enchantez. Uite, ba da, mai am armura. După armura să o enchantez. Spuneți-mi. Hai că mi enchantez armura. Bam. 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 Și ramul. Și acum hai să-mi enchantez unde e lapisul. Chestul cu mâncare. Acum lapis. Să-mi enchantez armura. Please. Ceva bun. Ia. Infinity. Respiratorii. Ce-am pus? Să-mi dau respirator. Să respir sub apă. Sau infinit. Bă. Deci, respirator. Dacă nu mă... Hai că iau ce are pe ea. Infinity. Aqua Infinity. Yes. E bun. Să mai fac. Asta, dar asta trebuie. Protection. Gata. Am enchantat. Și buții să enchantez. Da, buții nu pot. Trebuie level 2, 8. Nu, buții nu mi enchantez. Ăștia please, ăsta, pantalonii, please, ăsta e bunele și pantalonii, please. Nici pantalonii, da, în fine, e bine. Și acum să-mi pun armura. Deci deja am pantalonii enchantate. Ce coincidență. Și asta am uitat să enchantez. Stai să enchantez. Bă, lapis nu mai am la mine. Stai unde e lapisul? Bă, da, l-am. L-am. Nu l-am văzut. Stai, mă. Stai că am aruncat lapisul. Nu pot. Lână. Nici pantalonii. Nici butii. Filmezi? Da, tati. Te vezi tu acolo în colț? Da? Se vede doar jocul. Păi și tu cum te vezi? Și ce dacă? Dacă nu mă văd? Păi te întrebă. Păi ce dacă nu mă văd? Acum, stai că trebuie să-și numesc. Acum să-mi pun armura. Așa, buții. Stai, buții, pardon. Scut am și scut. Și să mă duc la bătaie. Unde sunt villagerii ăștia? Aoleu. Unde sunteți? Parcă erau pe aici villagerii. Da, nu mai sunt. Dar o să omor o găină. Băi, eu umblu pe aici prin sat. Poate vine un pillager pe la spate.
fiu dat pe setting direct. Doar așa. Să fiu dat. În caz că trage un pillager în mine, să dau pe creativ. Gata. Nu-i mie. Știu că nu v-am prezentat așa multe lucruri. Uitați. Ce este ăsta? Este tot. Am uitat de mâncare. Stați un pic. Așa pielicica să mai iau. De aici. Și aici. N-am pus nimic. Și să mă duc acasă. Acasă. Și asta e acasă, dar că... Mă duc acasă. Să vedem ce a făcut. S-a făcut. Nu vă pun. 14. Nu, un puiuleț la tăticul. Ca să-l pun acolo. Da. Deja filmăm de 16 minute, aproape 16 minute jumate. 16 minute jumate filmăm. Când sunt 20 de minute, atunci. Și apropo, dați like și subscribe. Și să vă abonați, să apăsați pe clopoțel. Da, am uitat că mai am mâncare. Dar eu până atunci mâncarea asta să pun în cesul cu mâncare. Sugar cane am. Asta să pun aici, lână aici. Puiulețul aici. Pielicica, vedeți câteva ce-am omorât, 3, 4. Da, și cornița asta 2 de aici. Și cam asta mai trebuie. Pepinașul de făcut. Ia să vedem, pepinașul de făcut. Stați un pic. Pepinașul de făcut. Pepinașul de făcut, da, e făcut. Oh, am uitat, asta. Gata, nu mai e niciun pillager. Hai să mai văd. Dacă tu... Vreau să mă duc în satul celălalt. Dar o să dau pe game mode. Creativ. O să fiu pe creativ, ca să mergi mai ușor. Uite o oiță. Ce face oiță? Hai să te omor. Ca să-mi dea în... Oh. Hai să dau pe setting. Creativ. Nu, asta. Doar asta dau. Survival. Gătesc pe survival. Cine? Pauăița, mulțumesc. Și pe tine, făcuță. Stai că tu fugi. Tu fugi dacă te lovezi. Gata. Acum să mai omor făcuța asta. Pe animale sunt aici și nu le-am văzut. Trebuie să omor făcuța care e cea mai grea de omorât. Fiindcă fuge. Tin. Dădeam omorât direct din 2 hituri. Să te omor și pe tine, găinușă. Cine? Ca să-mi dea tot ce-mi trebuie. Săbiuța frumos pusă. Oița omorâtă frumos. Delicat. Hai să ne ducem la sătuc. Hai să ne ducem frumos. Și eu nu l-am distrus. Că l-am distrus toate. Am distrus satul ăla. Dar
doar oile și așa care le văd pe aici și nu sunt băgate în graj sau așa, le omor. Porcușori. De exemplu, pe tine te omor. Da, știu că scrie raid mob, că sunt pillageri aici mulți. Da, asta nu-mi pasă, că sunt pillageri. Pe mine mă interesează să am level. Level 1. Nu fugi și tu, nu fugi, gata. Mulțumesc. Oh. Să mă duc să te omor și pe tine, măi. Prietene. Stai, mă, ho-ho. Gata. Și acum să mă duc la sătuc. Mai bună. Oh. Și hop, of, lasă, că ne descurcăm noi. Da, trebuie să mai mănânc niște munți, nu asta. Da, și haideți cu puțăduța în mână. Da, n-am omorât. Dar că aici dacă bea mâncare, ca să-mi dea bone meal. Acum am bone meal. Mai bine bag pielicica. Bag pe penal dacă... Nu, uite asta. Nu, uite asta de la purceluș. Bag. Asta da, am trecut în bază. Oh, nu merge. Nu merge. Deci să zic că asta merge cu asta. Las că mai iau eu. Gata, nu mai folosesc. Că după mea mâncare. Oh, găinușă. Salutare, găinușă. Moartă. Da. Ce că tot ziceți? Că ar trebui să le omor. Dar că nu omor. Stai câte? Că am spus până la 20 de minute. Deci de 23, dar în fine. Imediat o să oprim videoclipul. Imediat. Asta ce e? O sparg. Croșă să am. Dar în rest totul nu mai spate aici. Uite, vedeți, am luat mâncare. De grădină nu pasă. Sau să le plantez niște mâncare la săraci. Să vă plantez, mă, mâncare. Ce ziceți? Să vă plantez. Hai, mă, săracilor. Hai că vă plantez, că nu pot. Eu vreau să-mi fac un pătuț. Deci, pat și n-am mâncat. Așa că am nevoie de lemn. Dacă mă duc cu toporul să sparg niște lemne.
dar crafting am. Pardon. Crafting-ul. Unde e? Unde? Lângă zăfară, parcă vezi. Am uitat, da, am spus eu. Bam. Crafting. Pus. Bam, un pătuț. Făcut aici la băiatul. Doar că îmi lipsește o de lemn. Așa că trebuie să sparg un bloc. Bă, toți așa. Scuzați-mă că o să sparg un piculeț. La lemn. Dar n-am ce să sparg. Deci. Stați un pic. Sparg de aici o bucată de lemn. Nu mă vede nimeni. Direct hâț. Am făcut aici la tătă cu un bat. Crafting-ul. Normal că trebuie să mă duc la crafting. Și eu uit mereu de crafting. Așa că să facem un pătuț. Mă sărăci. Voi sunteți săraci. Știi ce? Vă fac niște butoane. Dacă tot am. Și vă pun la ușă șmeche. Și nu mai știți cum să intrați. Că nu știți voi de astea cu buton. Ce puteți, mă, tot. Tot să sărută. Cine vine, mă? O e frică de piligeri. Tati! Da, scuzați-mă că sunt înainte de tatăl meu, dar asta este. Ne mulțumim cu vedere. Acum o să încheiem videoclipul imediat. Cât e? Deja 28 de minute. Gata, am văzut în skeleton. Mă dau pe creativ. Când ajungem în seară la noi, închei videoclipul. Nu mai îmi pasă de parcursul de tot. Da. Când ajungem fix în casă la noi, hop, dau setting creativ, ăsta, creativ survival, intrăm în casă și cam ăsta a fost videoclipul. Noi o să ne revedem data viitoare.